Salut YouTube și bine ați venit la un nou curs despre frigotehniște auto. Voi încerca să fac o încărcare completă de freon de la zero la acest autoturism. Clientul nu știe, a luat mașina, nu știe dacă a funcționat vreodată. Am pus bateria cu manometre, arăta 0 presiune, așa că obligatoriu facem vacuum, apoi așteptăm câteva minute, 10-15 minute să vedem dacă etanșeitatea instalației este bună sau nu. Apoi voi aduce butelia și cântarul pentru a face o încărcare cu freon completă. Am verificat instalația, nu există scurgeri. Voi pregăti cântarul și butelia de freon. Puteți folosi, așa cum am spus, orice fel de cântar. Am conectat furtunul galben, am deschis butelia, robinetul la butelie. Acum trebuie să aerisim furtunul, așa cum am explicat. Deschideți un pic aici să iasă freonul, să iasă aerul de pe furtun, în regulă. Iar acum trebuie ca clientul să pornească motorul și să pornească aerul condiționat. În momentul în care voi da drumul la robinetul albastru pentru a lăsa freonul să intre în instalație. Acum trebuie să mai apăsați pe tare sau pe clear pe cântar pentru a, împreună cu butelia să fie pusă pe cântar. Apăsați pe clear pentru a reseta greutatea la 0. Acum am resetat la 0 cântarul și voi da drumul la voi deschide robinetul albastru. A început să intre gazul. Așteptăm să pornească compresorul. Compresorul nu pornește dacă nu există presiune. Acum a luat-o compresorul. Și avem de încărcat 800 de grame de freon. Încetul, încetul va crește presiunea, în alta presiune. Dar ne uităm aici să verificăm. Vedeți, deja au intrat 100 de grame. Așteptăm până când intră 800 de grame pentru această mașină. Aici avem un vizor, se poate vedea cum intră gazul. Întotdeauna încărcați numai cu gaz. Țineți butelia în sus, nu în jos. Nu încărcați cu lichid. Se încarcă cu gaz. Dacă încărcați cu lichid, tot furtunul acesta va rămâne plin de lichid și nu o să mai puteți să-l scoateți, veți pierde acel freon. Și de asemenea, pe portul de încărcare, pe presiune joasă, compresorul primește gaz. Deci nu trebuie să-l umplem cu lichid. Deci întotdeauna încărcați cu butelia în sus. Nu întoarceți butelia în jos, da? Presiunea de la înaltă va crește treptat până când va ajunge la 200 sau va depăși 200 în funcție de temperatura de afară. Poate să ajungă și la 250. Dar aceasta este o încărcare de la 0 și știm exact cantitatea de freon necesară. Autoturismul a început deja să răcească, ceava de joasă presiune este deja rece ca gheața. Încă mai are nevoie de freon, presiunea nu este suficientă deocamdată. Ia să vedem cât freon a, da? Vedeți că a încărcat deja 500 de grame de freon. Vedeți, este foarte simplu. Să vedeți cât freon băgați în instalație folosind un cântar. Și apăsând tasta tare sau clear, în funcție de cântarul neatru. Nu am folosit aceste două porturi pentru declanșarea automată la 800 de grame, pentru că vreau să vă arăt pe manual cum se face totul, că nu știu ce cântar aveți dumneavoastră, da? Acum trebuie să opresc robineții. Am atins cantitatea de 800 de grame. Am oprit robinetul. Se oprește robinetul de aici. Se oprește motorul. Oprim și acel robinet. Apoi scoatem toate furtunele, cuplele cu motorul oprit și am terminat operațiunea. Dacă vreți să mai vedeți astfel de videoclipuri, vă rog să vă abonați la canalul meu.